Cine e aici lângă tine? Ia zi, ia zi. Ia zi, mami, spune. Ne jucăm de avați ascunsele? Da? Ce vrei să-mi explici? Eu nu înțeleg. Spune-mi. Of, nu înțeleg nimic, așa e. Nu înțeleg nimic. Bau! Ia zi, ești acolo? Te-ai ascuns? Bau! Te-ai ascuns acolo? Zi, mă, zi! Cucu, bau! Unde vrei să fugi? Unde vrei să fugi? Unde vrei să fugi? Vrei să te ridici? Vrei să mergi deja? Da? Nu mai vrei să mai stai în scaun? Vrei să mergi? Știi că ești mică, nu? Știi că ai doar 3 luni și deocamdată nu știi, mami, să mergi. Vrei să încerci oricum? Da? Vrei să încerci oricum? Da? Ia zi. Ia spune. Spune, mami, hai. Hai, ne ridicăm? Hai, dă mâinile. Dă mâinile să ne ridicăm, hai. Hai. Hai, dă mâinile să ne ridicăm, hai. Haide. Haide. Haide, mami, dă mânuțele. Hai, dă mânuțele, hai, sus. Hai, sus. Hai, sus, hai. Hai, sus, hai. Nu? Nu putem? Nu putem? Suntem prea mici? Suntem prea mici? Ia zi. Spune-mi tu cu toate cuvintele alea. Ți-e foame, mami? Ne mâncăm mânuța? Ne mâncăm mânuța? Ne-e foame? Mi s-a făcut foame după atâta vorbărie? Ia zi. Of, nu înțeleg nimic. Nimic nu înțelege mami asta. Nimic. Așa-i? Eu îi explic aici. Îi spun. Îi fac din ochi. Îi dau din mâini. Tot și ea nu pricepe. Așa-i? Așa-i, mami? Zi tu, hai. Explică-mi tu, hai. Hai. Așa. Hai, explică-mi, hai. Haide, zi. Haide, zi. Haide, zi. Haide, explică-mi tu tot. Așa. Și? Și mai ce? Atât? Doar atâta cuvinte poți să spui? Doar atât, mami, poți să explici? Hai, mai zi. Hai, mai zi un pic. Mai zi un pic ca să înțeleg. Mai zi un pic, hai. Hai, mai spune-mi un pic să înțeleg. Hai, mami, zi. Zi, mami, să înțeleg. Hai. Zi, hai. Așa, așa. Da, zi, hai, zi mai departe. Zi mai departe să înțeleg și eu ceva. Vorbește cu mine. Vrei să ne jucăm? Cucu, bau. Cucu, bau. Te-am găsit. Te-am găsit. Nu erai prea departe ascunsă, nu? Nu erai prea departe. Nu e așa, mami? Unde te-ai ascuns? Aici? Aici în scaun? Ia spune. Hai, spune-mi, hai.